Hei, eu fraților, eu sunt Andrei și bine v-am găsit la un nou vlog pe canal. Astăzi facem ceva mai serios. Vorbim despre moartea lui Petrică Cercel, ceata dintre Ian și Azteca și 5 care se dă stramă. Nu uita să bușești butonul ăla de like, să activezi cloștopelul și să apeși pe butonul de subscribe să-l faci gri. Gata, uite, nu știu, am prins becul și pe aia s-a stins, ce dracu am făcut. Gata, am rezolvat și cu lumina și cu tot, suntem bine, hai să-i dăm un videoclip. Da, băieți, deci a murit Petrică Cercel, azi am văzut că a murit. Am văzut-o de aia și am zis că e fake, știi? Și am căutat pe Google, că nu dăduse. Scria că e doar la ATI, hai să că era ATI, în stare gravă, că să infectați cu COVID, știi? Și a dat că e stare gravă, că nu știu ce, cu 3 zile și de asta uite că a murit. Am văzut la Daniel Cameramanul pe Facebook, în cață și... Mă, e o mare tragedie. Să moară așa dintr-o dată. Cine nu știe pe Petrică Cercel, să fim sinceri, cine nu știe, e omul care a scos și când plouă nu mă plouă, dacă plouă nu mă plouă. Are vreo 47 de milioane de vizualizări sau nu mai știu ceva de genul, oricum 40-50 pe acolo. O voce frumoasă, un caracter deosebit, am văzut că cel mai despre nu l-am cunoscut, dar așa pare și după voce și după tot, după vorbe, pare un caracter frumos. Și îmi pare rău că a murit, vă dați seama? E un lăutar ca lumea, era și un artist, de fapt, era un artist frumos. A lăsat un gol acolo. Ce să zic, condoleanțe familiei. Și move on. Al doilea subiect de astăzi este despărțirea lui Azteca și Ian. Și gura. Ian și Azteca s-au despărțit, bă, băieți, după treaba lor de la Occult Records. Azteca și Ian au luat-o pe căi diferite. Am niște screenshot-uri de alea, o să vi le pun aici, dar unul că nu. Ian a zis că de ce să stea cu el și să-i dea jumătate din bani pe piesele lui, gen piesele solo al lui Ian, și de ce să dea și lui Azteca bani. Și Azteca zice că trăgea singur pentru nu știu ce. Și până la urmă s-a despărțit. Bine, asta e treabă de un martie. De-aia n-a lăsat Ian Voodoo. Acum e treaba lor, frate, păcat că s-a despărțit, era un duo fenomenal. A zis Azteca că nu renunță la colaborare, gen, adică poate să mai colaboreze între timp. Și a treia știre mirobolantă, 5 se desparte. Bă, toate cele spuse, nu a fost chiar așa, a fost o trupă bunicică. Adică unul întâi pe trending, contează că ascultă doar copii, frate, până la urmă, că ăla e publicul, nu contează. Ascultă doar copii, dar până la urmă a făcut multe videoclipuri împreună și asta era un plus și pentru canalele lor și pentru noi, că și noi mai eram mai entertainment, mai astea. Au avut și concertul ăla, au avut și filmul, nu a fost cel mai bun film, dar vă dați seama, pentru niște oameni, nici n-aveai pretenții, pentru niște oameni care n-au nicio treabă cu actoria cu asta, nici n-ai pretenții. Dar totuși au fost filmat mult mai bine decât multe filme. Ce să zic, bine că iau pe căi diferite, sper să reușească toți și cam aia e până la urmă, adică să... Acum ultimul concert, azi că o să mai scoată 2-3 piese, alea și filmul. Tabăra de vară, ăla e cu mai mulți youtuberi, poate să fie ceva frumos, mai măcar să râzi, dacă râzi de 3-4 ori, mai zâmbești o dată de 2 ori și aia, ăla e film, adică nu poți mai mult. Că sunt multe alte filme mai proaste decât. Bă, băi, și asta am vrut să vă zic, energia nu e așa multă că de-abia m-am trezit și sunt cheamăn așa, dacă vedeți la cât am tăiat aici, de nebun, mă bădeam așa, bă. Da, băi, și cam asta a fost videoclipul de astăzi. Eu până data viitoare am fost Andrei, pa, pa.